this is Kai from the Welcome for friends, Theo and Daniel. Ciao, bus. Salutări de la Intersolar, suntem aici cu Kai de la DE și pregătim o groază de surprize pentru voi. Au apărut echipamente noi, produse noi, abia așteptăm să vă povestim un pic mai mult în următoarele videouri. Teo? Cum v-am obișnuit cu surprize, noi echipamente, noi tehnologii, noi. Pe partea industrială am ajuns la inverter de 80 de kW hibrid, care îl avem și noi în depozit începând cu luna septembrie, și cu acumulatorii noi de 7,68 de kW și 9 voltă și care portă la niște prețuri imbatabile. Așadar, urmează un material mai detaliat cu toate echipamentele aferente noi. Și aveți o zi minunată! Pentru cele mai bune prețuri și beneficii exclusive vă puteți înscrie în programul nostru B2B.